mima. Unul dintre concurenți va trebui să mimeze cu ajutorul mișcărilor corpului, fără să scoată un sunet, ceea ce este scris pe cele 5 coli care îi vor fi arătate, fără ca partenerul sau partenera să vadă și evident că cei din urmă vor fi nevoiți să ghicească. Imediat ce primul termină, concurenții vor face schimb urmând aceleași reguli. Toate acestea trebuie făcute în 60 de secunde și vor primi atâtea puncte câte cuvinte ghicesc. Care va mima dintre voi doi? Ochelari, mustăți, nu știi, inimioară, săgeți, urna cu săgeți, cupidor, lanț, baston, babă. Felicitări! Rog juriul să arate notele pentru Cătălin. Se va puncta cât de bine a mimat și cât de bine a ghicit. Și pentru Aurelia 4-4-5-3